Bă! Asta ce-a fost? Asta ce-a fost? Nu! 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 Du-te de aici, pipileule! Salut, eu sunt Valeriu Coadă și astăzi ne vom juca în Siren Head Soft Point. Sunt un băiat curajos și sunt absolut sigur că nu mă voi speria deloc. Se pare că suntem la o plimbare cu mașină. Uitați-vă cum arată tot în jur, este noapte, este sinistru. Nu pot să mă întorc, dacă eu aș fi în joc, m-aș întoarce și aș pleca acasă. Cu ce ocazie să mă duc în această pădure? Și de ce el vorbește în limba spaniolă? De ce nu este un joc în care să fie lumină, să fie bine, să fim pe plajă la soare? Și de ce nu pot să fac nimic, pot doar să mă uit în stânga și în dreapta. Prieteni, am ajuns. Go look for the campsite they're at. Ok, mașinile nu trec după acest punct. Oh, Doamne. Plec acasă, gata. Nu, eu plec acasă. Ce e acolo? Hai să vedem, prieteni. Welcome to South Point. Se pare că aici era o atracție turistică, da? Văd că sunt mese unde oamenii se puneau, mâncau banane și kebab. Apropo, nu puneți banane în comentarii. Asta a fost doar o glumă și nu mai pune nimeni nicio banană. Continuăm. Așa. Probabil trebuie să mergem pe drumul principal, pentru că eu dacă aș fi în această situație, sigur nu m-aș băga în pădure. Cum se aude pădurea asta? Ce fel de sunet a fost ăsta? Eu mă duc acasă. Stai, am spus că nu mă voi speria și nu mă voi speria. A plecat, eu sunt curajos. Bă, sunetul ăsta nu-mi place deloc. Parcă râgâie o capră. Oh, pot și să fug. Ok, ok, pot. Nu, ce se aude? Nu, ce se aude? Ce a fost asta? Hai mai repede să ajung la locul celălalt și gata. Bă, am auzit o împușcătură? Ce se întâmplă în acest joc? Ța-ța-ța, căprița-ța, zi nu zi, hai și ne-am juca. Căprița asta râgâi așa? Tu râgâi, căpriță. Așa, hai să mergem mai departe. Dar este spăimântător acest loc. Nu vreau să merg mai departe, vreau să plec acasă. Și asta este abia începutul jocului. Ce urmează să se întâmple mai departe? Hai că acuși ajungem, sigur va fi o sperietură acolo. Și ce se mișcă acolo? Parcă este Siren Head. Jesus. Did a bear do this? Nu. Eu stau în acest cort și nu mai ies de aici. Ce e asta? O armă. De ce nu o pot lua? Oh, ok, este, am luat arma, acum mă simt mult mai în siguranță. Și patroane, am 11 patroane. Bro, cineva a mâncat atât de multă dulceață de vișine încât a lăsat această urmă. Aici sunt sacii cu dulceață, așa a spus, eu știu limba spaniolă. Ok. A zis că probabil dulceața nu era gustoasă. Sigur e dulceața aia, nu are cum să fie altceva. Oh, de ce stă mașina lângă acest lac? Ce se aude? Gata, gata, stau aici sub mașină, nu-mi pasă. Să opriți sirena aia, cred că putem să continuăm. Am investigat aici, am înțeles că a fost o fabrică de dulceață și acum plec mai departe. Bro, dar nu vreau să mă duc în întuneric. Numai să nu mă sperie din nou capra aia. Oh, dacă ceva voi împușca. Și gata, voi scăpa. Din nou caprele astea râgâie, cât pot să râgâie caprele? Avea să o împușc, dar eu iubesc natura. Presupun că trebuie să merg pe drumul principal. Încă o capră, asta este mai politicoasă, măcar nu râgâie. Ce se aude? Ce se aude? Ce se aude? Oh, du-te, fugi, fugi, fugi! Fugi, o capră! Ce cu capra aia? Prieten? Fugi, capră puturoasă! Nu, fugi! Ce a fost aia? Prieten, ce fel de capră a fost aia? Nu am mai văzut așa capre. Dar trebuie să fiu curajos, așa că să știți că nu m-am speriat absolut deloc. Apropo, nu uita să dai un pumn butonului de subscribe să fie gri pentru ca să nu pierzi niciun videoclip nou de pe canalul meu. Iar noi continuăm, deci acolo trebuie să plec, ok? Probabil de aia m-a fugărit capra aia, pentru că mă duceam nu unde trebuie. Bro, deci dacă vine iarăși capra aia și mă fugărește, eu închid jocul ăsta și gata. Puh, nu a venit nicio capră. Ce fel de sunet mai este și ăsta? Priveliște arată ok de aici, uitați-vă. Copăcei, frumușei. Nu, aici sigur s-a întâmplat ceva ce nu trebuia să se întâmple. Prieten, nu știu ce spune. Ce? Lichimose pipilău? Ok, ok, ok. Ce? Ce mai spus? A, din spaniol a spus că Andreea Bostănică este foarte frumoasă. Da, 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 ce? Dear God,
John, the hell is happening? Ce s-a auzit la sfârșit? De ce trebuie să fac mai departe? Trebuie să plec acolo. Ok, am înțeles. Am înțeles. Dar sigur dacă mă dau jos va fi vreun monstru urât. Nu vreau să mă dau jos. Ok, hai, trebuie să fim curajoși, mai repede să trecem acest joc. Deci trebuie să plecăm încolo. Hai, hai pe cărărușe. Nu, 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 nu. Ce se aude? Siren! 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 Ce-a fost asta? Prieteni, să știți că eu nu m-am speriat absolut deloc. Prieteni, acum am o nouă strategie. Nu voi fugi pe drumul principal pentru că de acolo va veni Siren Head. Așa că mă voi duce prin pădurici, așa. La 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 la. Și voi ajunge unde trebuie. Sigur va veni din nou, dar eu nu voi fi aici pentru că voi fi în pădure. Am planul meu. Da, planul meu cred că va funcționa pentru că nu-l văd pe Siren Head pe aici. Dar oricum să mergi prin pădure, asta e foarte îngrozitor. Am văzut că se mișca ceva. Sau doar mi se pare, am deja am deja halucinații că se mișcă ceva, ce se întâmplă? Ce se aude? Și ce este asta? Ok, deci probabil am ajuns la destinație și am scăpat de Siren Head. Planul meu a funcționat la perfecție. Sunt un geniu. Dar ce va fi aici? Ah, ok, ușa închisă. Probabil trebuia să intru prin altă parte. Oh, no, John. I'm so sorry. L-am găsit pe mâncătorul de dulceață. Tu ai mâncat toată dulceața, da? Ce se aude? Ce se aude acolo? Și ce trebuie eu să fac? Asta probabil e fabrica de dulceață. Good. Power is on and now I can call for help. Ok. Se pare că eu am activat acum un turn și trebuie să chem ajutoare să mă scoată de aici, din fabrica de dulceață. Trebuie să plec în direcția aia, după cum se... Asta ce mai e? You should not be here. Leave at once. The longer you stay, the worse he becomes. Bă, eu nu vreau să mă mai joc în acest joc. Bine, hai să continuăm. Deci nu am înțeles absolut nimic din ce a spus. Probabil a fost nu în spaniolă, ci în germană, pentru că spaniola o cunosc foarte bine. Trebuie să plec încolo. Deci voi pleca direct încolo, fără să mă mai gândesc la nimic. Gata, plec încolo. Sau să mă duc pe drumul principal. Da, dar pe drumul principal în care direcție? În stânga sau în dreapta? Mă duc direct încolo și gata. Așa este mai repede. Și mai repede voi termina acest joc îngrozitor. Sper să nu mă întâlnesc din nou cu Siren Head. Bro, deci cumva parcă deja m-am deprins cu pădurea asta. Ah, acesta este turnul la care deja am mai fost. Ok, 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 ok. Hai, hai, repede sus, sus, sigur. Nu se va întâmpla nimic rău. Așa. Hello, this is Officer Kirkland. We hear you loud and clear. Help me! Something isn't right. Aici este un monstru care spune că Iuliana Beregoi e mai frumoasă decât Andreea Bostănică? Acest monstru trebuie distrus neapărat. Cum poate să spună așa ceva? Sau poate spune altceva, nu sunt sigur. Nu sunt sigur, ar putea spune și altceva. Apropo, tu ai apăsat pe butonul de like? Sunt sigur că da, pentru că asta mă motivează să fac și mai multe videoclipuri interesante pentru voi. Pentru ca să ne salvăm, este un pod la care trebuie să plecăm. Acolo ne așteaptă prietenii noștri. Ei cred că eu am mâncat toată dulceața pe când dulceața a mâncat-o altcineva. Câte probleme din cauza la un pic de dulceață. Deci, trebuie să plec în direcția aia. Încolo voi pleca. O, nu, este o vale, trebuie să sar. Siren Head, prieteni, unde este? Du-te de aici, pipileule! Pipileu Head! Unde-i Pipileu Head? Nu, era cât pe ce? O, doamne! Wow. Asta ce mai este? Nu știu, nici nu mă bag acolo, trebuie să plec în altă direcție. Nu, iarăși vine pipileul! Unde ești? Hai să te văd, să te văd, te împușc în cap! Pau! Pipileule! Pleacă! Da, lasă-mă în pace! Lasă-mă în pace! Lasă-mă... Asta e îngrozitor! De ce mă urmărește? De ce nu mă lasă în pace? Prieteni! Nu era destul să pună un Siren Head în jocul ăsta? Mai pus și o capră puturoasă și o capră foarte... Du-te de aici! Du-te! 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 Da? What the hell? Se pare că acest pod este blocat și nu pot trece pe aici. Nu, iarăși vine! Nu! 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 God, God, help me! Ce s-a întâmplat asta? Ok, drumul este blocat, trebuie să merg prin partea aia. Unde e? Unde e? O, nu, uite-l, prietene, uite-l, este acolo. Vine după mine! Nu, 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 nu!
Nu, vine după mine, prieten! Este acolo, îl ved. Îl vedeți și voi, uitați-vă cât de mare este! Și stă acolo, ok, stai acolo, netrebnicule! Eu fug în direcția în care trebuie să fug. Stai, nici măcar nu fug în direcția corectă. Hai repede să ajung acolo. Deci este locul ăla ciudat pe lângă care am trecut. Asta ce mai este? Aici trebuie să intrăm, ok? Trebuie să intrăm aici? Sau trebuie să facem altceva? Nici nu știu ce trebuie să facem. Din câte am înțeles, prietenul nostru a spus că va fi acolo și ne va aștepta. În punctul unde se vede acolo, un punctuleț. Ne va salva și gata, am terminat acest joc. Știu că am spus că nu mă voi speria, dar sunt speriat. Hai să fugim printre acești copaci și repede să ajungem. Oh nu, ce fel de urățenie mai e și aia? Bine că a fugit pentru că avea să fug eu de ea. Bine, hai repede la prietenul nostru. Cine șuieră în pădure la ora asta? Că o să-i trag una în cap. Hai repede la prietenul nostru să scăpăm de Siren Head odată și pentru totdeauna. Prietenul nostru este polițist, apropo. Hai. Just gotta keep following this path. Aproape am scăpat, trebuie doar să urmez acest drum. De ce am ascuns arma? Nu, prieteni, sigur ceva nu va merge așa cum trebuie. Sigur aici se va întâmpla ceva ciudat. Văd luminile de la prietenul meu, dar sigur va fi ceva ciudat, vă garantez. Siren Head! Nu! Bă, voi ați văzut cum a venit? Parcă era omul paiangă. El e omul paiangă, n-am. Continuăm. De data asta nu mă duc în direcția aia pentru că este Siren Head acolo. Din nou, este acest nemernic. Trebuie să-i punem un nume. De azi înainte el va fi Buridon. Hai să-l urmărim pe Buridon. Ok. Unde fugi tu, Buridon, că venim după tine? Pentru că eu am o armă în mână și nu mi este frică de Buridon. Nu, prieten, sigur se va întâmpla ceva înfricoșător. O voi aduce pe Andreea Bostănică să stea cu mine. Deci o voi pune aici și așa mă voi simți mult mai în siguranță. Acum Andreea este acolo, trebuie să fiu și mai curajos. Nu știu ce se poate întâmpla. Oh, nu, din nou aud sirena aia. Hei, ce fel de casă este asta? De ce înăuntru este noroi pe jos? Cine construiește așa casele? Nota 2 pentru construcția de case. În primul rând, când faci o casă, trebuie să pui fundament. Ce fel de prostii sunt astea? Deci mai este o casă. Aici măcar are podea. Patroane. Ok, prieteni, am luat niște patroane. Avem 15 patroane. Și ce trebuie eu să fac? Să beau niște apă din fântână? Aici mai este o casă. Oh! Deci probabil mâncau porcii. Eu tot am flori în casă, prieteni, dar nu stau așa pe podea. Cine a construit aceste case nu are absolut niciun gust estetic. Arată foarte urât. Și eu nu știu ce trebuie să fac. Probabil trebuie să merg mai departe pe acest drum. Ok, aici parcă trecem sub o poartă. Intrăm. Ce se va întâmpla? Siren Head! A trecut pe lângă noi. Ce mai este și asta? Deci să încercăm să sărim acolo sus. Nu știu dacă va reuși. Este, ne-am urcat. A, probabil aici era fabrica de dulceață. Doar că sunt niște condiții oribile. Nu ar trebui să aibă dreptul să lucreze și să facă dulceață cu așa murdărie. Ce-i cu crucea asta aici? Și clopot? Pot să sun la clopot să facă ding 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 ding. Hai să vedem ce mai este și în celelalte case, pentru că nu știu ce trebuie să fac altceva. Oh, aici probabil este grădina botanică. Uitați-vă câte flori au aici. Ok, încă o casă. Lângă sunt prea multe case, mă voi rătăci. Wow. Probabil asta este inima lui Siren Head. Dar nu-mi dă voie să o împușc. Probabil va trebui să facem asta un pic mai târziu în joc. Hai să vedem mai departe ce se întâmplă. Încă o casă. Aici nu este nimic interesant. Oh, o saltea. Aici probabil oamenii făceau macapucu înainte. Ok, hai să vedem. Eu mă rătăcesc pe aici. Aceea este casa cu inimă. Asta ce mai este? Parcă este o închisoare, doamne. Prieteni, spuneți-le cineva că ușa trebuie să stea aici, nu într-o parte. Ok. Asta ce a fost? Asta ce a fost? Aici probabil a fost clasă. Foarte interesant, doar că nu înțeleg nimic ce scrie aici. Hai să vedem mai departe. Așa, pe aici a trecut acel pipileu. În acest lighean probabil își spălau picioarele lor puturoase. Din ce parte am venit? Eu m-am rătăcit. Aici am fost sau nu am fost? Nu! Buridonul!
Uitați-vă cât este de urât! Ce vrea buridonul de la noi, prieteni? Și de ce are așa voce urâtă? Și m-a lăsat în viață? Eu îi voi împușca inima asta! Sau încă nu pot să o împușc! Hai să vedem mai departe, să investigăm acest oraș și să terminăm cu prostiile astea! Asta era biserica înainte, ok? În care casă am fost și în care nu am fost? Am fost pe aici sau nu? O, nu! Acest om a adormit într-o poziție foarte neconfortabilă! Aha, aha, aha... Mhm, da, mhm. După cum deja v-ați dat seama, nici aici nu înțeleg absolut nimic din ce este scris. Hai să vedem mai departe. Am investigat două foi pe care nu le-am înțeles, dar trebuie să mai investigăm încă două foi pe care la fel probabil nu o să le înțeleg, pentru că sunt în limba germană, iar eu știu doar limba spaniolă. Aici mai este o inimă. Voi ține minte. Încă o foaie pe care nu o înțeleg. Nu-mi vine să cred. În schimb am găsit patroane, asta este foarte bine. Hai că trebuie să mai găsesc încă o foiță de asta. O, aici este WC-ul, aici se face pipi-pupu. Trebuia să fac pipi-pupu înainte să încep să joc acest joc, pentru că este foarte înfricoșător. Eu nu știu de unde vin și încotro mă duc. Hai, știu că trebuie să găsim încă o foaie și atunci vom putea să împușcăm inimile astea și să câștigăm jocul. Oare mi-a scăpat mie vreo clădire? Unde poate fi? Prieteni, tocmai m-am speriat de Andreea Bostănică. Eu o feresc de aici, ok? Asta este prea de tot, dacă mă sperii deja și de Andreea Bostănică. Sunt absolut sigur că nu mă voi speria deloc. Acum putem să continuăm. Deci unde poate fi a patra foaie? Hai, unde este foaia? Poate este aici unde își spală tot picioarele. Unde e foaia aia? Am găsit ultima foaie. După ce o voi lua se va întâmpla sigur ceva. Nici nu încerc să o citesc pentru că oricum nu înțeleg nimic. Și acum vine Siren Head. I know what I need to do. I need to destroy the heart. Nu, mâna lui. Trebuie să distrug inima. Ok, hai să distrugem și celelalte inimi. Unde era următoarea? Era acolo. Nu, m-a prins. Nu. M-a mâncat. Ok, hai încă o dată. Trebuie să împușc această inimă. Ok, unde era următoarea inimă? Era în casa aia? Era într-o casă de acolo, din câte țin eu minte. Dar Siren Head este deasupra mea. Uitați-vă mâna lui. Cum să-l împușc și pe el? Trebuie să fug încolo, repede. Ok, repede fug încolo. Era casa asta, da? Da. Este. Și mai era o casă în capăt. Dacă mi-amintesc care era casa aia, e bine, prieteni? Nu era asta. Nu era asta. Unde-i casa aia? Unde era inima lui? Aici era? Da, asta este. Ce? Eu am intrat din nou în... Eu m-am întors înapoi! Deci încolo. E încolo. Undeva în coa era, în bucata asta de teritoriu. Aici era, prieteni. Sunt sigur. Da! L-am distrus pe Siren Head! Prieteni, mi-a reușit! Nu-mi vine să cred! L-am distrus! Acum nimeni nu va mai mânca mai multă dulceață decât trebuie! Ok, acum sunt la începutul jocului. Nu înțeleg de ce mașina stă invers, dar ok. Tot ce mi-a rămas să fac este să plec din locul ăsta împuțit și să termin acest joc. Ok, am scăpat! Bă! Ce fel de monstru mai este și acesta? Uitați-vă la fața lui! Se pare că eu l-am învins pe Siren Head, dar aici a mai rămas un pipileu. În fine, nici nu mai pasă. Bine că am terminat acest joc. Dacă te-ai distrat alături de mine, atunci îți recomand să vezi și următorul videoclip. Eu pot așa, așa, așa și așa. Eu pot așa, așa.